Bună tuturor! Suntem aici din nou cu al doilea episod. Ce? Da? Cum se numește? Am crezut că filmă Orago. Nu, las că mă uit, mă duc acasă și văd. Da, acum să trecem la video nostru de dat cu bicicletele. Ha? Nu, tai, dă încolo. Du-te, du-te. Unde-i podul? Enduro! Mi-am dat seama că e rău. Și pe unde-i podul? Ce? Auzi că sunt broaște. Mamă, ce rău e drumul. Văcile și oi. Am trecut de pod, mă. Uite unde era. Nu? Doamne. Hai înapoi. Dai. Ce-i? Am crezut că e apă. Du-te că eu ăla stai cu bița. Wow! Mai greu cu bicicleta. Mamă, ce fain e, mă! Fiți atenți, lume, ce apă este aici. Plac și de o parte și de alta. Și ce vreme bună îi! Wow! O, ce praf scoți! Serios! Sper că ai pusă bine camera. Acum, dacă eram în haine de scandal, mă băgam prin noroi. Dar acum nu sunt îmbrăcat așa, nu mă bag. A, și pe stradă de-asta e faină, mă. No, asta e enduro. Eu abia simt gropile. După aia coborâm pe stradă, nu? Sau unde? Vedem ce e mai sus. Păi dacă nu mi-am adus sticlă pentru apă. Mi s-a stricat aia de la Isostar. Am fost la platou cu ea. Bă, deci deja două muște mi-au intrat în gură. Ha? Diferență foarte mare între cadrul ăsta și ăla. Cu ăsta mă duc mult mai ușor decât cu ălălalt. Nu, mă! Serios! Aici, practic, acum unde suntem? Unde? Sunt trai sau gata? Poate suntem în pâne, dar nu-i bai. Hai, se vede că n-am mai fost de mult cu bița. Wow, ce fain e câmpia aia așa. Serios? Nu știu, dar am cam obosit. Ioi. Urcăm pe lângă un pic, că e greu.
mult de urcat, mă. Dar așa nu știu pe unde ajung, eu nu știu pe unde ajungi. Și în pădurea aia ce-i? Nu știu, bă, aș coboră mai bine pe asta. Dar hai să mai urcăm. Dar știu, dar și iarba mare și nu este drum. Păi ăla și până acolo. Vezi? Nu trebuia să trecem pe partea aia, dar n-aveam cum să trecem pe acolo. Sergio abia venea. Mă, dar e fain, parcă văd că și coborârea asta. Și nici nu mai sună așa discul de spate, așa de tare. Ha? Da? Eu nu aud așa de tare. Pe aici pe unde? Mamă! Uite acolo oameni. Merem încolo? Hai, unde vrei, zi. Zi că tu știi. Aici, final. Nu știu unde pare mai interesant. Acolo sau acolo? Merg pe acolo, nu? Hai. Nu mai am chef, că... Nu sunt îmbrăcat așa și nu. Mamă, de eram cu haine de alea moccoșe. Sau mă băgam în bățile alea. Oi, mamă. Te ies la Bucharest Bike Traffic. Hai, ce șmecher e omul ăla. Tot așa filmățe, cu bicicleta face el. Da. Mergem pe acolo? Ce zici? Mi tot până, zi tu. Pe aici? Nu vine. Hai să urcăm. Dar vreau să văd ce e acolo, dar mă rog. Nu vine. Poate se iau ăștia de noi tractoriștii. Se iau ăștia de noi, tractoriștii de noi. Da? Da, nu-i sigur. Adică nu știu. Văd cum fac. Dar nu! Ți-am zis care e faza. Că n-am laptop bun și calculator și din alea, știi? Pe orice, de la mine laptopul îi spart ecranul. Abia pot să uploadez videourile astea. Cu cât? Și ce procesor are? Nu știu, acum mai mult în bicicletă vreau să bag bani. Nu știu. Bă, dar am urcat mult, mă. Uite, să vede unde am băut apă. Să vedem un pic din oraș, deja. Da. Ce are? Fă vreun backflip, frontflip, ceva. Ăsta mai mult video ăsta o să fie pe jos, cred că. Păi nu vezi că mai mult pe jos mergem. Ți-am zis. Eu nu tai! Eu las totul așa cum e. Și?
E ca la Oțuco. Hai că se vede mult. Mamă! Nu știu. Wow, ce fain. Bă, ce poze fain se pot face la spicul ăsta. Trebuie să venim într-o zi. Mamă, ce abruptui! Super fain! Merem și după aia coborâm pe acolo și urcăm tot pe aici. Vezi? Uai, ce fain e, mă! Atât a fost fain, nu? Mult tot ținut. Atât cu episodul de azi. Dați un like, subscribe, share. Eu am fost Lehel. Pa!